penalizată pentru infracțiunea de distrugere a planetei prin poluarea solului, a apei, a aerului și a ecosistemului pădurii. Vă faceți responsabili de aceste fapte? Nu, noi suntem nevinovați. Are cuvântul avocatul acuzării, care va prezenta câteva dintre situațiile pentru care sunteți vinovați. Onorată instanță, în calitate de reprezentant al Pământului și a intereselor generale, îmi revine misiunea de a înștiința cetățenii orașului asupra faptelor puse de inculpați. În sprijinul afirmațiilor mele, vin cu argumente zdrobitoare. Datorită faptului că s-au depozitat și ars petroli în locuri nepermise, aerul orașului este din ce în ce mai poluat. La fel și solul din cauza substanțelor nocive. În afară de faptul că solul este poluat din cauza spălării automobilelor, apa este poluată deoarece rezidurile ajung în bacuri. Apa a devenit astfel murdară, plină de benzină, poluanți, detergenți. Aerul, care este atât de necesar vieții, este poluat de fumul din țevile de eșapament ale mașinilor, de fabricile din oraș care nu au instalații de filtrare. În urma acestor acțiuni, plantele și-au pierdut culoarea verde și nu se mai dezvoltă. Orașul este plin de hârtii, sticle, pungi de plastic și alte deșeuri. Ca urmare, cer pedepsirea celor vinovați pentru pagubele produse. Rog deci instanța să facă audierea martorilor și sper ca din declarațiile acestora să le iasă adevărul și să se facă dreptate. În urma pledoariei susținută de avocatul acuzării, dau cuvântul apărării. Domnule avocat, nu te dați pentru clienții dumneavoastră. Onorată instanță, stimați jurați, ca reprezentanța clienților mei pledez pentru nevinovați. Cerem achitarea lor și de aceea dorim efectuarea interogatorilor inculpaților și audierea martorilor, pentru a le demonstra nevinovăția și pentru a arăta că probele aduse de avocatul acuzării sunt nefondate. Să se prezinte în față primul inculpat. Inculpat Petrol, să se prezinte la bară. Recunoști faptele pentru care ești pus în judecată? Nu recunosc nimic. Oamenii m-au descoperit și mă întrebuințează. Este adevărat că din cauza substanțelor toxice, râul este din ce în ce mai poluat? Da, și ce-i cu asta? Nu puteam pierde șansa de a deveni cel mai popular în rândul locuitorilor planetei. Dacă oamenii nu mă întrebuințează corect problema lor. Vă mulțumim. Puteți să vă retrageți. Domnule judecător, voi prezenta probabil numărul 1. Un raport care arată că orașul este din ce în ce mai poluat. Acest raport a fost efectuat de cei de la Protecția Mediului din anul 2010. El precizează că la nivelul solului au fost găsite tot mai multe substanțe toxice și că există zone unde cu greu s-ar mai dezvolta o plantă. Domnule judecător, aș dori să chem în față primul martor. Să se prezinte în față martorul numărul 1. Ridicați mâna dreaptă și spuneți: jur să spun adevărul și numai adevărul și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Jur să spun adevărul și numai adevărul și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Numele, prenumele, ocupația și vârsta. Mă numesc Narita Pământ. Am peste 2 milioane de ani. Sunt cel care are grijă de toată populația. Mărturisește tot ce știi în legătură cu faptele cercetate. Uitându-mă în jurul meu, mi-am dat seama că arăt groază. În urmă cu 100 de mii de ani, eram buinic, plin de viață. Oriunde mă vedeam numai verde. Aerul, puteam respira fără frica de a mă îmbolnăvi. Însă acum sunt bolnav și pătrân și puțini sunt cei care îmi dau o mână de ajutor. I-ați văzut pe clienții mei făcându-vă rău? Am auzit acum 3 zile cum plănuiau să mă distrugă împreună cu dioxidul de carbon. Puteți să vă retrageți. Domnule judecător, aș dori să prezint probabil numărul 2. În urma analizei amănunțite a aceluiași raport, am constatat că dacă vom continua de drumul acesta, peste 20 de ani vom arăta așa. Toate aceste acțiuni vin ca urmare a neatenției oamenilor, a contaminării apei cu petrol și a poluării aerului din cauza aerului petrolilor. Ce aveți de spus în această privință, inculpate? Dar apa aceea nu este potabilă și eu îmi fac datoria indiferent dacă aerul este poluat sau nu în urma mea. Dacă apa nu este de băut, de ce suntem acuzați că am fi poluată? Domnule judecător, aș trebui să chem în față cel de-al doilea martor. Să se prezinte în față martorul numărul 2. Ridicați mâna dreaptă și spuneți: jur să spun adevărul și numai adevărul și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Jur să spun adevărul și numai adevărul și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Numele, prenumele, ocupația și vârsta. Ionescu Victor, sunt consilier local și am 50 de ani. Domnule Ionescu, afirmați faptul că oamenii din comunitate au contribuit la poluarea orașului? Da, însă... Deci sunteți responsabili împreună cu ceilalți cetățeni de poluarea orașului? Obiectez! Se respinge.
Ați încercat să rezolvați problemele în momentul în care ați văzut că situația scapă de sub control? Da, bineînțeles. Ați putea să exemplificați? În anul 2010 au apărut diferite campanii de protejare a mediului, însă îngrijirea pământului nu a mai fost o prioritate după ce campania s-a terminat, deoarece oamenii nu au mai fost receptivi. Deci atât oamenii, cât și petrolul, alături de petru, pot fi considerați vinovați de distrugerea pământului? Obiectez! Nu mai am alte întrebări. Avocatul apărării își poate susține pledoaria. Noi putem face responsabili pe clienții mei de distrugerea mediului înconjurător, atâta timp cât însuși pământul a afirmat că este bătrân. Domnule reprezentant al comunității, afirmați faptul că ați participat la diferite proiecte de ecologizare. Însă în scurt timp a fost tot ceea ce ați protejat? Care credeți că este cauza? Da, am participat la multe proiecte, însă trebuie să ținem cont totuși de faptul că au fost încercări bine intenționate de protejarea mediului. Prin urmare, onorată instanță, țin să menționez că nu doar clienții mei pot fi vinovați de asemenea fapte, ci și cetățenii au influență negativă. Nu mai am alte întrebări. Puteți să vă retrageți. Domnule judecător, onorată instanță, dați-mi voie să fim în față cel de-al treilea martor. Să se prezinte în față cel de-al treilea martor. Ridicați mâna dreaptă și spuneți: jur să spun adevărul și numai adevărul și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Jur să spun adevărul și numai adevărul și să nu ascund nimic din ceea ce știu. Numele, prenumele, ocupația și vârsta. Maria Popescu, președinte al Partidului Ecologist, 30 de ani. Doamna Popescu, ce ați realizat în urma rapoartelor făcute? În urma analizării situației și a implementării proiectelor, am constatat că sunt vinovați atât oamenii cât și poluanții, precum petrolul și petrul. Oamenii au arătat un îngrijorător dezinteres față de tot ceea ce înseamnă mediul și nu numai că nu îl protejează, dar contribuie foarte mult la distrugerea lui. Ne puteți da câteva exemple concrete? Desigur. În urmă cu câteva zile știind în parc, am văzut cum niște cetățeni au rupt crecile copacilor, au aruncat ambalaje pe jos fără să le pese de efectele negative asupra mediului. Asta e tot ce am avut de spus, onorată instanță. Puteți să vă retrageți. În urma probelor prezentate, juriul va delibera. Toată lumea în picioare. Vă rugăm să vă ridicați în picioare. Sosește completul de judecată. În urma analizării rapoartelor și a probelor prezentate, instanța a dat sentința vinovați. Drept urmare, companiile care furnizează petrol vor fi mai atent supravegheate, iar pentru petru se vor construi spații special amenajate. Instanța a hotărât convocarea unui nou proces intentat oamenilor vinovați de distrugerea planetei. Ședința s-a încheiat. Următorul proces va avea loc peste 3 luni.